Partea de transmisie a tractorului, implicit, transmiterea cuplului de la motor către cutia de viteze, se face prin intermediul unui ambreiaj monodisc, uscat, spre deosebire de celelalte variante care au ambreiajul în baie de ulei, după care transmisia se face într-o cutie de viteze mecanică, sincronizată, unde avem 9 rapoarte de mers în față și 3 rapoarte de mers în spate. Tractorul este echipat cu o transmisie 4x4, se poate decupla puntea față de puntea spate. Un alt avantaj acestui utilaj agricol este că avem partea de filtru magnetic. Filtrul magnetic deservește la filtrarea uleiului din cutia de viteze. Acest filtru magnetic are avantajul de a putea fi spălat și nu înlocuit ca la celelalte modele, implicit curățat periodic, ceea ce reduce foarte mult partea de cheltuieli asupra întreținerea acestui utilaj. Partea de transmiterea puterii către priza de putere se face în două trepte. Implicit, un regim de 540 de rotații la ieșire sau 540 economic, ceea ce înseamnă că priza de putere va funcționa la o turație mai ridicată și o turație a motorului mai scăzută. Ceea ce înseamnă asta, o uzură mai mică a motorului.